Amen. Testing. Test. When explained, the parables would be the clearest illustration of truth. Is that okay? Okay. When explained, the parables would be the clearest illustration of truth. Parable which was to... Good. Some. Nice to know. In our study of parable teaching, În studiul nostru despre învățăturile despre parabole, we discovered how the word itself was formed in the Greek. am observat cum acest cuvânt însuși, parabolă, a fost format din cuvinte We grecești. discussed the Septuagint, which was the Septuagint, the Greek Old Testament. Am studiat despre Septuagian, cuvântul grecesc din Vechiul Testament. Discussed how lexicons are used, Am observat cum este folosit câmpul lexical. the number coding that's found in Strong's, Am vorbit despre numerele codificate din Strong's, and then from the word parable, după care am format cuvântul parabolă, which really just means to throw something near to something else, care înseamnă cu adevărat a arunca ceva aproape de altceva. we get this more complex definition of juxtapositioning, Am descoperit această definiție mult mai complexă a juxtapozițiunii. and juxtapositioning is forcing two contrasting thoughts or ideas together Juxtapozițiunea înseamnă a forța să suprapui două idei total opuse, să le contrastate, for the express purpose of comparing one with the other. cu scopul de a compara una dintre expresii cu And the more you cealaltă. think about it, the more you see that's actually the definition of parables. Și cu cât te gândești mai mult la asta, cu atât îți dai seama mai mult că de fapt aceasta este definiția parabolei sau pildei. Then we started looking at some examples, După care am început să ne uităm la câteva exemple and we went to some passages that we're all familiar with, Daniel 11, verse 40, 41 and 42. și ne-am uitat la Daniel 11, versetele 40, 41 și 42. And what we could see Și ceea ce putem vedea is that verse 40, este că versetul 40, 41 41 and 42 și 42 are compare and contrast verses. sunt versete care pot fi comparate și contrastate. And I explained how that worked, Și am explicat cum acest lucru a funcționat sau funcționează. even though verse 40 is dealing with the king of the south, Chiar dacă versetul 40 are de face cu împăratul Sudului and verse 41 is dealing with the glorious land, și versetul 41 are de face cu țara glorioasă, we could see how you could compare the two. putem vedea cum le putem compara pe amândouă. And how did we do that? Și cum facem asta? What aid did we use? Ce ajutor avem? Ce ajutor avem lângă We noi? looked at the word also in verse 41. Ne-am uitat la cuvântul de asemenea din versetul 41 And I'm suggesting the word also și sugerez că acest cuvânt de asemenea in this context does not just mean following. în acest context nu înseamnă doar a urma sau a urmări Or sequence. sau secvențiere. In this context means in the same way. În acest context înseamnă de asemenea în același timp, în același mod, pardon. So how this opponent is brought down, this opponent is brought down in the same way.
Modul în care oponentul din versetul 40 este doborât tot, în același mod și cel din 41 este doborât. În același mod, secvențial. And we could see that because both empires are federations. Și putem vedea asta pentru că ambele imperii sunt federații. And when you begin to do that, Și când începi să faci asta, you can begin to see that you can substitute words from one verse and bring them into another. o să poți vedea că poți substitui un cuvânt dintr-o parte și să-l pui în altă parte. Sau poți să-l substitui cu un alt So we cuvânt could din get alt the word verset. overflow Deci putem avea cuvântul a se reversa in verse 40 and bring it into verse în 41. versetul 40, poți traduce versetul 41 And we could get the word overthrown și putem lua cuvântul a doborâ and bring that into verse 40. și îl putem aduce în versetul 40, de la versetul 41. Compare and contrast gives you the ability to do all of that. Metoda comparării și contrastării îți dă abilitatea să poți să faci tot acest lucru. And then we Toate aceste saw we substituții. can compare and contrast verse 41 with verse 42. După care am putut observa că putem contrasta versetul 41 cu versetul We saw 42. that the helper words that we could use were what? Am putut vedea că aceste cuvinte ajutătoare au fost... Care au fost? The chief of the children, Măreția copiilor, din versetul 41, which is the first fruits. care reprezintă primul, Because if they're the first fruit in primul fruct. 41, they're going to be the last fruit in 42. Dacă sunt primele fructe în versetul 41, înseamnă că în versetul 42 sunt ultimele fructe ale măreției ale copiilor. Remember, what we're not saying is that these words are the compare and contrast. They're not. They're just aids to see us that it's working this Să way. vă aduceți aminte că aceste cuvinte ajutătoare nu sunt cuvinte pe care le comparăm, să le contrastăm. Sunt doar niște ajutoare care ne pot ajuta să folosim metoda And asta. therefore, De aceea, let me not say it that way. nu, mai bine lăsați-mă să nu spun în modul We ăsta. also saw that we could compare verse 40 with verse 42. It was a compare and contrast. Să rectific. Noi am comparat și am contrastat versetul 40 cu versetul 42. And how did we do that? Și cum am făcut asta? What word are we looking for? La ce cuvânt am uitat? Not a word that's in the verses. Nu un cuvânt care se află în versete. We employed a chiasm. Ne-am uitat la chiasmă. Remember that? Vă aduceți aminte? And we saw Am văzut that we have south că avem sudul, countries țări, and then verse 41 și în versetul 41, după and then care in verse 42 avem versetul 41 la mijloc, iar următorul este versetul 42, unde says countries, avem Egypt. țări și Egipt. Să vedem chiasma sau We can see we gândirea have a celor două. chiastic structure. O să vedem asta, da, cum am spus, este o structură chiastică. Therefore we can compare and contrast verse 40 and verse 42. De aceea putem să comparăm și contrastăm versetul 40 și versetul 42. Now the reason for observing all of this Motivul pentru observării acestui lucru is because we can now interrogate these verses or these histories este deoarece ne putem acum interoga aceste versete sau aceste istorii, because if you know one history, pentru că dacă știi o you can istorie, project that truth into a separate and distinct history. poți să proiectezi acest adevăr într-o istorie separată și distinctă. And you can do that separately and distinctly from current affairs of what's happening in the world. Și putem să observăm asta pe evenimentele care se petrec în lume. Evenimentele, Because you're allowing the Bible to define itself. evenimentele acestea recente. So we saw how we can use this methodology through these verses
important verses. Am putut să vedem cum putem aplica această metodologie la versetele din Daniel 11. And then we went to verse 41, După care am mers la versetul 41 and we could see we could do a compare and contrast there. și am putut vedea că putem face de asemenea o aplicație de comparare și contrastare. And what did we compare Și and ce am contrast? comparat noi la versetul 41? Or whom did we Sau compare pe and cine contrast? am comparat noi în versetul 41? Many, Pe mulți, and Edom, Moab, and Ammon. pe mulți, And we're saying pe mulți i-am they're the same entity. comparat cu Edom, Moab și Amon. Sunt We can aceeași compare entitate. them. Le-am comparat, But we can also contrast differences. dar de asemenea am și comparat diferențele sau am Because contrastat these diferențele. escape and Pentru these are overthrown. că Edom, Moab și Amon au scăpat, iar acești mulți au fost doborâți. And we're saying that these are polar opposite experiences. Și am observat că sunt niște experiențe total opuse. Unii scapă, iar So alții what sunt you can doborâți. do, Ceea ce poți face, knowing one, cunoscându-l you pe can therefore unul, understand the second. îl poți înțelege și pe al doilea. It just so happens that the one that we understand the most is Edom, Moab, and Ammon, and who are going to escape. We know a lot about that group of people. Noi știm foarte multe lucruri despre Edom, Moab și Amon și despre cei care vor scăpa. Asta ne va ajuta mult în procesul de comparare și And what contrastare. Bible verses did we go to? La ce verset biblic am mers noi aici? We're in 11:41. Where else did we go? Am mers în Daniel 11 cu 41. Unde am mai mers în altă parte? So what verses did we go to when we started to think about La ce versete am mers noi? La ce versete identifying who these când people are? am vrut să identificăm cine sunt acești oameni? So we went to Revelation 17:2. Am mers în Apocalipsa 17 cu 2. Where else? Unde ne-am mai uitat? 18:4. Apocalipsa 18 cu 4. And we also went to 2:20. Ne-am uitat în Apocalipsa We 2 looked at cu multiple 20. verses. Sunt multiple versete. And what we saw Și ceea ce am văzut is that we can build a comprehensive picture of what this experience is and who it's talking about. este că putem formula o înțelegere completă a ceea ce exprimă aceste versete sau despre cine vorbesc We also ele. used the Hebrew to define what this experience of escaping looked like. De asemenea, am folosit și ebraic ca să vedem cum arată această scăpare. And we saw it, someone who is in prison, Și am observat că este vorba despre cineva care se află în închisoare, who escapes. care scapă la un moment dat. So this escaping is someone who is in captivity and then is freed. Această scăpare vorbește despre cineva care este în captivitate, iar după care este salvat. Eliberat, mai bine zis. And we're employing this methodology to define what it means to be overthrown. Și noi am implantat această metodologie ca să definim ce înseamnă să fii dat la o parte. Sau să By fii odoborât. definition, it's someone who was free and then he's going to go into captivity. Prin definiție, mai exact, vorbim despre cineva care este liber, iar ulterior intră în captivitate sau în închisoare. Then we spoke about what captivity actually means. What does it mean to be in prison? După care am vorbit despre ceea ce înseamnă să fii în captivitate. De fapt, ce înseamnă cu adevărat să fii în închisoare? And what is this prison house? Și ce reprezintă această casă de închisoare? It's doctrine. Reprezintă doctrină. And when we looked at this concept of doctrine, Și ne-am uitat la acest concept al doctrinei. we saw it's the doctrine of the king of the north. Acesta este doctrina împăratului Sudului. And then what did we do? Și după aceea ce am făcut? We did a compare and contrast, Le-am comparat și le-am contrastat,
Comparing the doctrine of the king of the north with whom? Am comparat doctrina Împăratului de Nord cu The doctrine of who? Cu doctrina cui? The king of the north. Doctrina Împăratului de Nord. Because it's a compare and contrast. Pentru că vorbim despre a compara și a contrasta. So they're the same thing. Deci reprezintă același lucru. They're the same thing. Reprezintă același lucru. But there's contrasts. Dar sunt în contrast. What's the opposite of true? Care este antonimul adevărului? False. Falsul. So this is the false Aici este falsul, and this is the true. iar aici este adevăratul. Christ Iisus and Hristos Antichrist. și Anticristul. And then we discussed what those opposite doctrines were. Și am discutat ce reprezintă aceste doctrine de opoziție. Sau aceste doctrine Sunday, diferite. Sâmbăta și State of the duminica, dead, where you sleep or you're awake. starea morților, ce faci atunci când mori, And the subject of time, sau subiectul timpului. whether you understand the time or you don't understand the time. Că atunci când înțelegi timpul sau când nu Whether înțelegi. you make the time visible or you try to hide the time. Când vrei să faci timpul vizibil sau când vrei să ascunzi timpul. And we discussed how for each of these two groups we could explain the experience that they're going through. Am discutat cum For each of these two groups, am explicat cum pentru fiecare grup we could explain the experience that they're going through. putem explica pentru fiecare grup experiența prin care trec. Sunday keeping people Oamenii care țin sâmbăta come over to Sabbath keeping. vor They won't listen to seducing spirits. oamenii care țin duminica sau să mai bine zis sâmbăta nu vor ține duminica And și at the right time, nu vor they fi- will hear the voice nu vor and fi obey it. duși în spiritism să creadă că starea morților But this este. group, the many, Dar acest grup, mulți, they will go from Sabbath keeping to Sunday keeping. vor merge de la ținerea sabatului la duminică. They'll be listening to seducing spirits. Ei vor asculta de spiritele care se duc And they'll reject that this is the time of God's visitation. și ei resping faptul că acesta este timpul vizitării lui Dumnezeu. dies der Zeitpunkt oder die Zeit der Heimsuchung von Gottes Volkes. And then we went to, I think someone shouted it out before, Ich glaube, jemand hat es schon gesagt. we went to Daniel chapter 2. După care ne-am uitat la Daniel, capitolul 2, And what did we do? și ce am observat? We employed compare and contrast. Am aplicat compararea și contrastarea. Verglichen und gegenübergestellt. We saw two parallel kingdoms. Am văzut două împărății paralele, Königreiche gefunden, die parallel verlaufen. The mountain kingdom and the statue kingdom. statuia sau muntele. Das Königreich der Statue. And we saw from each kingdom Și am văzut pentru fiecare împărăție Königreich haben wir festgestellt, something was cut out. dass etwas că ceva a fost îndepărtat. There was a stone cut out from one kingdom fost and o- wheat cut out from another. O piatră tăiată sau îndepărtată din munte și grâul din statuie. We also saw that the stone Am observat de asemenea că piatra was used in a unique way a fost folosită într-un mod unic, Weise benutzt wurde, because it was seen to parallel the wheat. pentru că a fost văzută că Seen, we could see that it paralleled the wheat, pentru că putem observa că este paralelă cu but it grâul, was also identified as being the tool that was used to extract the wheat. dar a fost identificat de asemenea că poate să reprezinte și instrumentul cu care extragi grâul. Weizen herausschlägt. So often we talk about symbols having more than one meaning, Deseori vorbim despre un simbol ca având mai mult decât un singur înțeles. and that's the principle that we were using. Și acesta este principiul pe care îl folosim noi. Prinzip oder die Regel, die wir nutzten. The stone symbolized two different things: Piatra poate să reprezinte două lucruri diferite. Zwei unterschiedliche Dinge. a tool Un to extract instrument wheat, prin care poți să extragi grâul, Um den Weizen zu bekommen, but also a symbol of a group of people that were separate and distinct dar de or asemenea, taken from the kingdom. poate să reprezinte un grup de oameni separat și distinct care să fie luat pentru împărăție. Einstellungsmerkmal hatte und aus dem Königreich herausgenommen wurde. So the stone is the same as the wheat,
Deci, piatra este același lucru precum grâul, but the stone is also the tool that's used to take out the wheat. dar piatra de asemenea reprezintă instrumentul cu care poți să extragi grâul. Weizen getrennt wird. We also looked at proof texting. De asemenea, am uitat și la metoda dovezii textuale. You remember we saw three options, Vă aduceți aminte că avem trei opțiuni, Dass es drei Möglichkeiten gibt. A, B and C. A, B și C. A, A, you proof text the word. folosești metoda dovezii textuale pe cuvânt, Zu dem Wort selber verweist pe cuvântul respectiv. Here's the word, Aici avem cuvântul and there are words that precede and follow it. și acest cuvânt mai are câteva cuvinte This is precedente și option succesoare. A. Aici avem planul A. What's option B? Care este planul B? You proof text the associated words. Folosești metoda textuală, dovezi textuale pe cuvântul asociatului. Asta e planul B. Option C, Planul C, you look at the word te uiți la cuvânt, and you think about the concept of it. te gândești la conceptul acestui cuvânt. And then you take this concept După care iei acest concept and you proof text that. și îl dovedești textual. die ganze Idee dahinter quasi belegtexten. And we gave an example, Și am dat un exemplu which was the daily. care reprezenta necurmatul. We saw that it comes 104 times in the Bible, Am văzut că vine de 104 ori în Biblie. and it's used 5 times in the book of Daniel. Este folosit de 5 ori în cartea Daniel. And when William Miller proof texts, Și când William Miller dovedea textual, he's going to use option B, el va folosi planul B. but in a very subtle way, he's also going to use option C as well. Dar de asemenea, foarte atent va folosi și planul C de asemenea. So that's a brief summary of what we've been discussing, Este un scurt rezumat de ceea ce am discutat până acum. Zusammenfassung von dem, was wir bisher gemacht haben. and I'm hoping we're becoming more familiar with using this methodology. Și sper că devenim mult mai familiar în folosirea acestei metodologii. So I want to discuss another principle, another rule that we find very helpful. Vreau să discutăm un alt principiu sau o altă regulă pe care o putem găsi foarte de ajutor. And that's the rule or principle of first mention. Și acesta este regula sau principiul primei mențiuni. So hopefully this is relatively straightforward. Sper că e destul de pe So what we're înțeles. going to do is look at a word and see where its first mention is. Deci, ce facem este să ne uităm la un cuvânt și să vedem unde a fost folosit pentru prima dată. An und schauen, wo es als erstes erwähnt wird. Now to do this you need a concordance. Pentru a face asta ai nevoie de o concordanță. Konkordanz. Depending on what Bible version you're going to use, you'll come up with different answers, of course. În funcție de ce verset Biblie vei folosi, vei avea un răspuns diferit, normal. Kann es unterschiedliche Antworten geben. This is always difficult when you're dealing with a foreign language. Und hier ist es immer schwierig, Este wenn man foarte das in einer ușor, diferit, ușor de făcut când ai o And limbă the other thing familială. that I want to add Și alt lucru pe care vreau să-l adaug hinzufügen möchte, is that even in the English, este că chiar că în engleză, when we're doing prophetic studies, some Bible versions are better than others. când facem studii profetice, unele studii sunt mai bune decât altele. And I want to recommend that the King James Și vreau să recomand faptul că King James Ich möchte empfehlen, dass die King James Bibel is a much more reliable and systematic Bible version for prophetic studies. este cea mai bună metodă pentru a studia. Deci concordanța King James sau Biblia King James este cea mai bună variantă pentru studiul profetic. besser, um prophetische Studien durchzuführen. So what we're going to do is we're going to see how first mention works, Ne vom uita la cum funcționează prima mențiune Der ersten Erwähnung funktioniert.
And we're going to actually do it through the word parable. Și vom face prin cuvântul, vom studia această regulă prin cuvântul So we're parabolă. not going to concern ourselves with the original Greek or Hebrew. We won't do it that way. Nu ne vom concentra acum pe originea ebraică sau greacă, nu vom So we'll face go into asta. the English Ne vom uita în engleză and we'll see where this word first comes. și vedem de unde a apărut unde a apărut pentru prima dată acest cuvânt. So before we do that, Înainte să facem asta, the purpose of this tool, this methodology, scopul acestei metodologii sau acestui instrument Werkzeug zu dieser Regel is we're going to see that the first mention of a word este că prima mențiune a unui cuvânt is going to be used for a specific purpose. este folosit cu un scop specific. The first mention Prima mențiune erste Erwähnung will define va defini the meaning semnificația or the idea or principle or concept behind that word. sau ideea, principiul sau conceptul din spatele acestui was mit cuvânt. diesem Wort gemeint ist, was da dahinter steht. The reason why this becomes difficult Motivul pentru care aceste lucruri devin dificile is because when you see how these words are used later on in Scripture, este pentru că dacă vezi cum aceste cuvinte sunt folosite mai încolo în Scriptură, Stellen in der Bibel anschaust, wo dieses Wort vorkommt, they're often used in different ways. sunt în general diferite, sunt folosite în mod diferit And câteodată. the other ways that they're used Și în alte moduri în care sunt folosite, may not appear in agreement poate să nu with its pară first usage. în acord cu prima folosință a acestui cuvânt. Übereinstimmung, Poate următoarele folosințe nu par în acord cu prima folosință die Bedeutung sau prima im menționare. ersten Wort es eigentlich festlegt. So you're left with a dilemma. Deci poți să ai o dilemă în legătură cu asta. Either you trust the rule that it's working properly, Ori crezi în regulă care nu prea funcționează and the problem is your limited understanding, corect, dar problema este că tu ești limitată în înțelegere. or Sau you trust your understanding, your ability to read properly, ai încredere în înțelegerea ta că tu ești capabil să citești corect Art und Weise liest. and you say the rule doesn't work. și să spui că regula nu merge. Die Regel funktioniert nicht. So they're the two options that you're going to be faced with. Acestea sunt cele două opțiuni cu care vei avea de face. To give you confidence in this rule, we'd have to go through a number of examples and see how they work before you could begin to really trust. Ca să ai încredere în această regulă, trebuie să mergi pe câteva exemple și să-ți dai seama că ea chiar funcționează. Müsste man sich jetzt verschiedene Nu Beispiele poți anschauen, avea încredere fără a avea o wie das dovadă. funktioniert, damit ihr das sehen könnt. Now, I know that many of us here Știu că- already understand this rule and accept it as valid. Știu că mulți dintre noi aici deja acceptă această regulă și eu cred că este validă. Für wahr erachten. But there are some of us who have perhaps heard of it but are not sure how it works, Sunt and mulți- others who have never heard of it. Sunt mulți dintre noi care au auzit despre această regulă, dar doar au auzit despre ea, nu știu cum funcționează, iar alții care nici nu au auzit vreodată. Die es noch nie gehört haben. Okay, so what we're going to do is this. Ceea ce vom face este următorul lucru. We're going to go to the Bible verse where this word is first mentioned, Ne vom uita la versetul biblic unde acest cuvânt este prima dată menționat Mal verwendet wird. and we're going to use one of William Miller's rules and allow the Bible to define itself. și vom folosi una dintre regulile lui William Miller și vom lăsa Biblia să se definească pe ea însăși. Sich auszulegen. You remember we looked at the word parable Vă aduceți aminte că ne-am uitat la cuvântul parabolă? Dass wir uns das Wort Gleichnis angeschaut haben. and we defined it from the original Greek Am definit-o din menționarea ei originală grecească, para, para, Das Wort para, care Means- înseamnă was bedeutet das? near, aproape, Nahe. bowl și bol Das sau Wort Bol, bolă means to throw. înseamnă a arunca. hinwerfen. We're becoming Greek scholars already. Devenim învățătorii grecești deja. How easy it is to learn. Vezi cât de ușor este să ne învățăm? So that's useful. Asta este de It folosință gives pentru us noi, one way of defining a word. pentru că ne dă un anumit mod de a defini un cuvânt. Ne Now dă we want to see how dau the cale. Bible is going to define this word, how it's going to use it. Nun möchten wir Și acum o să vedem cum Dumnezeu folosește și definește acest cuvânt. wie sie es nutzt. So you're not going to find a verse Nu vei găsi versetul Vers finden,
that says parable equals something. care spune parabola este egală cu ceva. Sometimes you do, but it's not often. Câteodată faci asta, dar nu des. Câteodată Dumnezeu, tu So, poți să faci asta, dar how nu are we des. going to define what parable means? Deci cum vom defini exact ce reprezintă parabola dacă nu se spune în mod direct? We're going to see how it's used in this verse Vom vedea cum este folosită în acest verset by seeing its context. prin observarea contextului în care este pusă. So we're going to look contextually what parable means at the first time it's used. Ne vom uita la contextul în care a fost pentru prima dată menționat acest cuvânt parabolă. And then if it's a true principle, a true rule, Și după care dacă este un adevărat o adevărată regulă sau un every adevărat time you principiu, see the word, întotdeauna când vezi cuvântul, it would always have that connotation or that definition. înseamnă că întotdeauna vei avea aceeași conotație sau acea definiție. So hopefully that's clear. Sper că este clar. So I've given you enough time to find out what the verse is. V-am dat destul timp să vedeți citiți aceste versete. Did anybody find it? Vă aduceți, a găsit cineva? You need a phone or a computer. A studiat cineva? Aveți nevoie de un So calculator for sau those who didn't do it, un computer? Pentru cei care n-au făcut, we did it up here while we were talking. Numbers numeri 23 verse 7. 23, versetul 7. So hopefully we all agree with that. Sper că toți suntem de acord cu Ich asta. hoffe, dass wir damit übereinstimmen. So he says, Exodus 20 verse 4. El In English? spune Exod versetul 20 cu 4. Capitolul 20 cu 4. So this is where it becomes complex when we start dealing with different languages. Aici devine deja greu când deja avem de face cu mai multe limbi. Wenn wir mit verschiedenen Sprachen uns auseinandersetzen müssen. Or different Bible Sau versions. cu diferite Because you Biblii, will end up getting different answers. versiuni biblice, pentru că vom avea răspunsuri diferite. So if you give me the grace to stay with the King James, Dacă îmi dai harul să rămân la King James, dacă mi ofer harul să rămân la King those of James, us who have studied a prophecy using the King James, cei care au studiat profeția folosind King James, Grundlage der King James, even though it's not perfect, chiar dacă nu e auch wenn perfectă, diese Bibel nicht perfekt ist, it appears to me and others I've spoken to be the most reliable Bible version for prophetic studies. pentru mine și pentru ceilalți cu care am discutat, mi se pare că este cea mai bună variantă de Biblie sau, pe care o putem folosi în studiul profetic. Acesta este King James. I don't say that to infer that all other Bible versions are not good or not useful. Nu-i scopul meu să zic că toate celelalte variante de Biblie nu sunt bune sau nu sunt folositoare. So we'll go to Numbers 23:7. Ne vom uita la, în Biblie la numeri 23 cu versetul 7. Before we read, Înainte să citim, I want to highlight something. vreau să subliniez ceva. Da möchte ich etwas herausstellen. Now, I don't know if you have little subtitles in your Bible. Nu știu dacă aveți mici Some people do. subtitluri în Biblia voastră, unii au. You'll have quickly seen, or you already know, that this is the story of Balaam. Aici este istoria lui Balaam. Dass es sich hier um die Geschichte von Biant geht. So, as we start thinking about this story about Balaam, Pe măsură ce începem să ne gândim la această istorie a lui Balaam, when you go to 23 verse 7, când te uiți la capitolul 23, versetul 7, what you'll notice vei observa Dort feststellen, is, again, if you've got these subtitles or subheadings, că, bine, doar dacă ai aceste subtitluri, was er meinte, waren diese noi nu prea le avem în română. manchmal so Überschriften, ja. in my Bible it calls it oracles. În Biblia noastră se numesc aceste subtitluri oracole Übersetzung Bileams erste Prophezeiung. Or statement. sau afirmații. Erste Aussage von mir aus. And it calls it the first oracle. Und hier wird es die Oracle Prophecy.
I don't want to say prophecy, I just want to make the first statement that he wants to do. Okay, also das ist die Überschrift hier im Englischen ist Bileams erste Aussage. So if it's the first, you know that he's going to give a series of these now. Also wenn es von Deci, der ersten Rede, dann vom avea o serie de menționări aici. Balak, the king of Moab, has asked Balaam to curse Israel. Împăratul Moabului îl va cere lui Balaam să pedepsească Israelul. Ja, Balak, der König von Moab, hat Bileam beauftragt, das Volk Israel zu verfluchen. And these oracles Și în aceste oracole sau is afirmații the statement that Balaam makes about the curse that he's bringing upon Israel. avem afirmația lui Balaam so care these va oracles are povesti the despre. curses that Balaam brings upon Israel. Deci aceste oracole vorbesc despre afirmația lui Balaam cu privire la ce va face el He cu says, say Israelul. something bad about them, and so Balaam says something. Balaam spune ceva rău despre And he Israel. does this a number of times. Și face asta de mai multe ori. So 23:7 is the first time he makes his speech about Israel. În 23 cu versetul 7 este prima dată când el vorbește despre And you know that Israel. the curse ends up being a blessing. Și observăm că aceste pedepse sau blesteme se vor transforma în binecuvântări. So what I just want to give you is some Bible verses. Vreau să vă dau câteva versete biblice. I've given you verse 7. Am dat versetul 7. Zunächst Vers 7. There's verse 18. Mai avem versetul 18. And then there's 24, După care avem 24, Kapitel 24, 3, 3, 15 and 20. 15 și 20, 20, And then I think 20, 21 and 23. după care avem 21 și 23. 21 und 23. So in all, you have 7 verses. În toate ai 7 versete. Im Gesamten haben wir hier 7 Verse. And I'm saying that's a symbol. Și spun că acest lucru este un simbol, Ein Symbol darstellt, The number 7 nämlich că numărul 7 is a symbol that can have different connotations. este un simbol care poate avea diferite conotații. Bedeutungen haben. And the one that I want us to think of Și unul la care aș vrea să ne gândim Jetzt möchte, an die wir denken, is complete. ist, dass es este conotația sau definiția complet So what I want us to see, sau desăvârșit. 7 reprezintă complet sau that these desăvârșit. series of curses, which Ceea- end up being blessings, Ce vreau să observați este că aceste serii de blesteme care, la urmă, se transformă în binecuvântări, are seen in these 7 verses. sunt văzute în aceste 7 versete. When we consider this word parable, Când vom considera că acest cuvânt parabolă indicating indică legt uns nahe, that whatever he's saying că orice spune el er sagt, comes to its completion ajunge la desăvârșire, ajunge la desăvârșire. over these 2 chapters and these 7 verses. in diesen 2 Kapiteln În aceste und două diesen versete, 7 Versen. în aceste două capitole cu 7 versete. But we're going to look at a number of these verses Dar ne uităm to try to help see the context of what ne vom uita la parable câteva means. versete ca Wir să haben observăm uns contextul la einige- ceea ce wir înseamnă schauen uns parabola. einige dieser Verse an, damit wir den Hintergrund bekommen, was das Wort Gleichnis bedeutet. So we'll read verse 7. Vom citi versetul lesen wir 7. Vers 7. Și și-a rostit parabola și a spus: Balac, împăratul lui Moab, m-a dus din Avram, din munții din Est, spunând: Vino, blesteamă-mă pe Iacob și vino și sfâdează blesteamă pe Iacob și vino sfâdează pe Israel. Herbeigeführt, der König der Moabiter und von den Bergen des Ostens. Komm, verfluche mir Jakob, komm und verwünsche Israel. And then verse 8 Și în versetul is 8 Balaam's response, where he says, how can I curse someone if God hasn't cursed them? răspunsul lui Balaam: Cum să blestem pe cel pe care Dumnezeu l-a blestemat? Wie soll ich denn jemanden verfluchen, wenn Gott ihn nicht verflucht hat? And then he begins his oracle. După care începe Dann oracolul beginnt lui. seine Rede oder seine Aussage. By the time you get to verse 13, Până ajungi la Wenn versetul wir, 13, zu Vers 13 schauen, he begins his second oracle. își începe al doilea beginnt er mit oracol. seiner zweiten Aussage. And so verse 18 here is his second oracle. Und Vers 18 ist jetzt Deci nun versetul seine zweite 18 Aussage. reprezintă al What you doilea can do oracol. is you can take all of these verses and break them down into the various oracles Ce that poți să he's doing. faci este să iei toate aceste versete și să le împarți în oracole. Den einzelnen
Aussagen quasi zuordnen können oder sie unterteilen können. So, just for curiosity, do we know how many oracles he mentions or he does? Doar de curiozitate, știți câte oracole sau câte menționări are el? It's 4. Sunt 4. So, by the time you get to 24, Odată ce ajungem la 24, verse 15, versetul he's come to his 15, final oracle. aici avem ultimul oracol. Seine letzte Aussage. So, when we look at the word parable, because it's going to be done in these 7 verses indicating completeness, Când ne uităm la this word parable ultime versete, acest cuvânt, is going to be parabolă, given va fi dat over 4 oracles, în 4 oracole, va fi spus în 4 oracole, Erwähnt. and it's going to take 7 verses to do that. și pentru asta avem nevoie de câteva versete. Verse, das zu beschreiben. And I'm saying 7 is a symbol of completeness or perfection. Și spun că 7 este un simbol al desăvârșirii Oder Vollkommenheit. sau perfecțiunii. And the number 4 Și numărul 4 itself has various symbolic meanings attached to it. are multe semnificații simbolice atașate lui. And again, it has this connotation of completeness. Și din nou are această conotație a desăvârșirii. There are 4 oracles, 7 verses with the word parable. Sunt 4 oracole, 7 versete formate din cuvântul parabolă. So to understand what parable means, Ca să înțelegem ce reprezintă parabola, when he says, I took up my parable, când spune am luat parabola mea sau mi-am rostit parabola, we begin to understand the context of what he's talking about. vei începe să înțelegi contextul despre ce vorbește el. In welchem Umstand oder zu welchem Umstand er das sagt, der Kontext dahinter. So when Brother Jonathan wanted to translate this phrase when I said Balaam's first oracle, Când fratele Jonathan a încercat să traducă acest verset, primul oracol al lui Balaam, Bileams erste Aussage. he wanted to change that word oracle to prophecy. el a încercat să schimbe acest cuvânt oracol în profeție. Orakel eigentlich übersetzen mit Prophetie. Because that's really what an oracle is. Pentru că de fapt asta reprezintă un oracol, o profeție. It's a prediction of something that's going to happen. Este o predicție a ceea ce se întâmplă în viitor. Etwas, das eintreffen wird. So you're probably aware Probabil ești conștient Es ist euch vielleicht bewusst, in ancient times, before you go to battle, că în trecut, înainte să te duci într-o luptă, într-o bătălie, bevor man in eine Schlacht zog, a general or a captain would go to an oracle to get counsel. un general sau un capitan se va duce la un oracol ca să ia sfaturi. Yes. eins wäre zum Beispiel das Orakel von Delphi. Perhaps a story that we're familiar with is the Witch of Endor. Oder probabil anders, o die istorie Hexe von Endor. What she speaks is her oracle. probabil ceva cu care este familiarizați este vrăjitoarea din Erondo. Ceea ce vorbește ea That phrase este is un not oracol. in the Bible itself, it's something that's added to break the sections down. Das Wort Orakel Fraza ist aceea doar a natürlich, fost adăugată în Biblie, nu ar fi fost în mod normal. Vrăjitoarea din Endor. Without reading through many of these verses, Înainte ca să citim aceste versete, viele Verse jetzt hier sau fără să betrachten, citim aceste I think all versete, of us would agree cred că toți suntem de acord dennoch alle überein, that each one of these statements that Balaam makes că fiecare dintre aceste afirmații pe care le face Balaam is in fact a prophecy este de fapt o profeție about what the Lord is going to do with Israel. a ceea ce va vrea Dumnezeu să facă cu Israel. So I'd recommend that you read these 2 chapters and you'll see very clearly Deci vă recomand să citiți aceste versete și să observați foarte clar that what Balaam is doing, că ceea ce face Balaam, in contradiction to what he's been asked to do, în contradicție cu ceea ce i-a fost lui cerut să facă, zu dem, was man ihn gebeten hat zu tun. is to prophesy about the prosperous future of Israel. este să profetizeze despre viitorul prosper al lui Israel. Tolle Zukunft
von Israel vorhersagt. You can see that really clearly Puteți să vedeți asta foarte clar if you went to Numbers 17, sorry, 24:17. dacă te uiți la Numeri 24:17. Und read that. If you read that. Ich sehe ihn, aber jetzt Îl voi vedea, dar nu acum, îl voi primi, dar nu de aproape. O stea va ieși din Iacob și un sceptru se va ridica din Israel și va lovi colțurile lui Moab și va nimici pe toți copiii lui ein Set. Zepter erhebt sich aus Israel. Es wird die Schläfen Moabs zerschmettern und alle Söhne Sets zertrümmern. Before we comment on that, Înainte să comentăm Bevor wir jetzt asta, dies kommentieren, let's just go to verse 20 să here. ne uităm la versetul 20 aici. Vers 20, 24:20. Und als er Amalek Și când a privit la Amalek și a rostit parabola și a spus, Amalek a fost cel dintâi dintre națiuni, dar sfârșitul său de pe urmă va fi pierirea You can see very veșnică. clearly he's making a prediction of what's going to happen. Poți vedea foarte clar că face predicția ceea ce se întâmplă în viitor. gemacht über das, was eintreffen wird. Amalek was the first of the nations, the most premier of the nations, Primul a fost, Amalek a fost primul dintre națiuni, a fost but his latter end șeful, dar mai încolo Zu guter Letzt should be one where he perishes. a fost cel care a pierit. quasi zugrunde gehen. And as you go through these verses, Odată ce treci prin aceste versete, Wenn ihr diese Verse anschaut, you'll see very clearly that his four oracles ne vedea foarte clar că cele 4 profeții sau oracole a lui Balaam really is a singular prophecy cu adevărat reprezintă o singură profeție about Israel. despre Israel. die über Israel gesprochen wird. So, in this situation, in this context, with this În word, această situație, în acest context, In dieser Situation, mit diesem Hintergrund, when we see its first mention, când îi vedem prima wir mențiune, dann die erste Erwähnung hier erkennen, the word parable, cuvântul parabola, dann ist das Wort Gleichnis, its definition definiția ei, ja, dann ist sau definiția lui, Definition dieses Wort Gleichnis, is that it's a prophecy. este profeția. Prophezeiung ist. Deci parabola înseamnă So, we profeție. could have read, Wir hätten Am fi genauso putut să gut citim, when he looked on Amalek, he took up his prophecy. când a privit la Amalek și a rostit profeția. begann er seine Prophetie über Amalek und er sprach. Verse 21, Versetul Dann in Vers 21. 21, he looked on the Kenites Și a, and privit, took up his prophecy. și a privit la Cheniți și și-a rostit profeția. begann er seine Prophezeiung und sprach. 21 we just read, 21 pe care le-am citit. 21 gelesen. the Kenites are strong. Die Keniter Cheniții sind sehr sunt stark. puternici. Verse 22, In Vers În versetul 22, but they shall be wasted. totuși Doch cheniții du vor wirst fi pustiți. verwüstet werden. 23, Vers 23. he took up his prophecy. Și și-a rostit Und er profeția. begann wiederum seine Prophetie und sprach. Again, we could see it's a De prediction. asemenea, putem vedea că este o predicție. Dass es sich um eine Prophetie handelt. So what I want us to see, Ceea ce vreau să Was ich vedem, möchte, dass wir erkennen, when we talk about the word parable itself când vorbim despre cuvântul parabolă über das însuși Wort Gleichnis reden and how it's used in Scripture, și cum este folosit în Scriptură, verwendet wird, and we follow this rule of first mention, și folosim această regulă a primelei mențiuni, Erwähnung folgen, whatever definition we see for the usage of that word, indiferent ce definiție găsim pentru folosința acestui cuvânt, Definition wir für den Gebrauch dieses Wortes erkennen, you should be able to hold that definition every time that word is ever used. ar trebui să păstrezi acea definiție oriunde este folosit acel cuvânt. wann auch immer dieses Wort benutzt wird. So hopefully I've demonstrated Sper că am demonstrat asta, that in its first usage it's referring to a prophecy. că în prima folosire a cuvântul parabola se referă la o profeție. Eine Prophetie ist. And the problem that you and I Și face problema cu care noi avem de face is that when you go to the Gospels, este că atunci când te duci la Evanghelii, that's not the only place, but if it's a convenient example, nu este singurul loc, dar e cel mai bun exemplu. Einzige Ort, aber das ist ein sehr schönes Beispiel. and Jesus begins to speak in parables, Și Iisus începe să vorbească în parabole. Gleichnissen zu lehren, we are more inclined Suntem mai înclinați decât, suntem mai mult to take înclinați those parables să luăm aceste parabole Gleichnisse, and apply them at a moralistic level, și să le aplicăm la un nivel moral. moral anzuwenden. perhaps not even recognizing that they actually are a prophecy.
Probabil nici nu recunoaștem că sunt de fapt profeție. auch prophetisch sind. Prophetisch sunt. And then, to make things worse, După care, ca să mai înrăutățim lucrurile, when Ellen White comments on these parables, când Ellen White comentează cu privire la aceste parabole, Schauen wir dann Ellen White an und wenn sie ihren Kommentar dazu gibt, what she does ceea ce face ea ist, was sie tut, is, in her explanation of them, este în explicația lor, was sie in ihrer Erklärung über die Gleichnisse tut, she reinforces this concept that they should be understood at a moral level. ea împuternicește conceptul că ar trebui să fie înțelese la un nivel den moral. Gedanken, dass sie auf einer moralischen Ebene zu lesen sind. So there's some tension Deci este această tensiune la mijloc between how Ellen White approaches parables între cum Ellen White abordează Ellen parabolele White an Gleichnisse herangeht and how we would approach parables using this rule. și cum noi am putea să și cum noi abordăm este diferența între cum Ellen White abordează parabole și cum abordăm noi parabolele folosire cu aceasta. Detractors from what we teach, Și răspunsul people who oppose us, pentru cei care sunt dușmanii noștri sau opoziții noștri, is not that we deny a moral explanation of these parables, este următorul. Noi nu vrem să înlăturăm explicația morală a parabolei, nu vrem să o respingem. we should not deny that truth, Noi nu ar trebui să respingem acest adevăr, că parabola poate să fie și but morală. what I want to challenge you and others with Dar cu ce vreau să vă pun la încercare sozusagen herausfordern, is to search out the prophetic meaning of those parables. să vă provoc, de fapt, să căutați semnificația profetică a acestor parabole. And that's where it becomes difficult, Și acum devine totul dificil. because we here at the end of the world Pentru că noi acum, la sfârșitul lumii, hier am Ende der Erde are really not well trained in the use of parables, cu adevărat nu suntem antrenați în folosirea and so we're only parabolelor. becoming familiar with them und wir werden Deci mit noi nu ihnen prea am nur devenit vertraut, familiari cu ele, at their prophetic level. la nivel profetic. We're only becoming familiar with them at their prophetic level recently. It's not, we haven't been doing this for a long time. Noi, Und wir werden mit der până prophetischen foarte Ebene recent, dieser niciodată nu ne-am Gleichnisse prea sind wir erst ocupat seit cu kurzem nivelul So profetic al we don't have the parabolelor. answer for every single parable. At least I don't. Deci noi nu avem, sau cel puțin eu nu am răspuns la fiecare parabolă Gleichnis, zumindest habe ich sie nicht. în punct de vedere So you profetic. have to decide, Deci trebuie să decizi. Entscheiden. is this a valid rule? Aceasta este o regulă validă. Eine fundierte Regel ist, If I take you to a New Testament parable, Să iei parabole din Noul Testament im Neuen Testament lese, and if you can't readily see a prophetic fulfillment, și dacă tu nu prea poți să vezi o împlinire profetică, does that mean there is not one bedeutet asta înseamnă das, că dass es nu keinen există and the rule niciuna doesn't work? și că Regel nicht funktioniert. Or regula nu merge, Is it an sau indication este o that you're not a good indicație Bible scholar? că tu nu ești un bun învățător al Bibliei sau cititor al And you need Bibliei more training? și că ai nevoie mai mult de antrenament. I'm suggesting it's the latter. Eu sugerez că a doua variantă e corectă. Nu ești un student bun al Bibliei. We're really not good at studying our Bibles. Noi nu prea știm cum să ne studiem Bibliile. And the fact that we can't see things is indicative of our weakness. Și faptul că noi nu prea putem să vedem lucruri, asta înseamnă că noi suntem foarte slabi. The Sau fact that we can't see Faptul că things noi nu putem vedea lucruri indică slăbiciunea noastră. is indicative of our weakness. Asta este un indicator pentru slăbiciunea noastră. It's not a statement that this rule is invalid. Nu este corect să spui că această regulă nu e validă. So it's all about your approach Și este to vorba de the Bible. abordarea ta cu privire la Biblie. I want to make a comment here Vreau să comentez ceva aici, Ich möchte hier etwas sagen. because we're in this passage, pentru că suntem în acest pasaj, which is a related but different point. care este un pasaj
de legătură, dar totuși diferit. Ein anderer. You remember I mentioned this yesterday, Vă aduceți aminte că am menționat asta ieri? and I gave you the example. It was, I think, from the book of Acts, chapter 15. Și v-am dat exemplu din cartea Faptele Apostolului, We went to numărul Acts 15:15, Faptele Apostolilor, capitolul And this was 15, James. versetul 15. Și aici vorbim despre Iacov at the Jerusalem Council, la Ierusalim and his defense și apărarea lui Wir lesen dort seine Verteidigung. that the Gentiles should be allowed to join God's church. că neamurile ar trebui să li se permită neamurilor să intre în Biserica lui Dumnezeu. Der Gemeinde Gottes beizutreten. And he begins in verse 15 by saying, as it is written. Și l-a citit în versetul 5. El a zis în versetul 15 așa. Și cu acestea sunt de acord, așa cum este scris. And part of that discussion, if you remember, was about the Septuagint. Și parte din această discuție, dacă vă aduceți aminte, era vorba despre Septuagint. That James is quoting from a Greek Old Testament, not the Hebrew Old Testament. Iacob citea din greaca din Vechiul Testament, nu despre Noul Testament. Din And in the King Vechiul James, Testament that's the vorbea el. Hebrew Old Testament that's translated from. Nu, este și în King James este vorba despre ebraica din Vechiul Testament, nu greaca. Pardon, aici am greșit eu. Deci ebraica din Vechiul Testament. So when you compare the New Testament with the Old Testament, Când you'll see there are differences. Când compari Noul Testament cu Vechiul Testament, o să vezi că sunt câteva diferențe. And the Old Testament passage was Amos 9:11. Și pasajul din Vechiul Testament era Amos So we know it has 9 cu prophetic 11. significance through the symbology of the numbers. Und aufgrund der Zahlen hat es symbolische Bedeutung. Deci vedem că aceste And the point I wanted us to numere au o see, importanță destul de mare. Și ideea pe care vreau să o vedeți, even though he's quoting from a Greek Old Testament, Chiar he dacă- paraphrases that. chiar dacă citește din greaca Vechiul Testament, el o parafrazează. Nu știu, tot n-am înțeles dacă e greacă sau ebraică la Vechiul Testament. So when we start thinking Când începem să ne gândim about how Old Testament passages are used in the New Testament, cum vechile pasaje din Biblie sunt folosite în Noul Testament, we see that they can be used in different ways. vedem că pot fi folosite în moduri diferite auf unterschiedliche Art und Weise verwendet werden können. Than their original context. decât contextul lor original. Im Gegensatz zu ihrem ursprünglichen Kontext. So we're in Numbers 24:17. Suntem în Numeri 24 cu 17. 24:17. In 4. Mose 24:17. We already read this passage, Deja am citit acest pasaj. and I want to make some comment on this. Vreau să fac câteva comentarii cu privire la asta. Das möchte ich dazu etwas sagen. There shall come a star out of Jacob, and a scepter shall rise out of Israel. O stea va ieși din Iacov și un sceptru se va ridica din Israel. I just read the small bit. There shall come a star out of Jacob, and a scepter shall rise out of Israel. Ein Stern tritt hervor aus Jakob und ein Zepter hebt sich aus Israel. We know this is a prophecy, Știm că asta e o profeție Eine Prophetie darstellt. and it's connected to the final and fourth oracle. și este corelată cu ultimul și al patrulea oracol. Dem vierten verknüpft. Now, the reason why we want to read this passage and discuss it Motivul pentru care noi vrem să citim acest pasaj și să-l discutăm is because this passage is going to be used in the New Testament este pentru că acest pasaj va fi folosit în Noul Testament in an important and profound way. într-un mod foarte profund și important. If you go to Matthew chapter 2, Dacă te uiți la Matei, capitolul 2, so in Matthew chapter 2, Matei, capitolul 2, and again, depending on your subheadings, și iar depinde de, nu știu, subtitlurile voastre, dacă le aveți. you'll see it's a story about the wise men. Vedeți că este o istorie despre oameni înțelepți. Aus dem Morgenland handelt. Your Bible might say magi. Biblia voastră poate spune magii.
es, ja, also die Weisen. So it's either magi or wise men. Vorbim aici despre magi sau despre oamenii mai înțelepți. If you go to verse 1, it actually says wise men in the verse itself. Dacă te uiți la versetul 1, vezi că spune Also in Matthäus 2, magi Vers 1 chiar wird das în, Wort Weise, sau oameni înțelepți chiar în verset. benutzt. So these wise men are going to come from the east to Jerusalem. Deci acești magi vor veni de la est către Ierusalim. The fact that they're wise, Ideea că sunt înțelepți, what I'm suggesting we're able to do, ceea ce sugerez că what I'm suggesting we're able to ceea ce do sugerez că noi suntem capabili să facem is take that word wise este să luăm acest cuvânt înțelept sau înțelepți and proof text it și să-l dovedim textual. using compare and contrast. Folosim metoda comparării sau contrastării. Noi avem magi în română, însă ei au oameni înțelepți, așa scrie, și ei au, Parminder o să încerce să ia So we'll cuvântul take înțelept wise men, deoparte. El ia cuvintele oameni Matthew înțelepți 2, din Matei 2 sau magi, and then we'll take wise virgins. după care luăm fecioarele înțelepte. Deci avem bărbați oameni înțelepți și fecioare înțelepte. Matthew 25. Matei 25. And we're going to compare and Vom contrast comparăm și contrastăm cele două variante, oameni înțelepți și femei by saying that înțelepte. the men are the Fecioare virgins. înțelepte. Prin compararea, spunând că oamenii We could make reprezintă other comparisons and see fecioarele. contrasting experiences if we chose to, but we're not going to. Putem să facem alte We contrastări could și la see alte cuvinte. contrasting experiences. Putem să vedem și contrast în experiențele lor, a oamenilor și a fecioarelor. The virgins are Jews, Fecioarele sunt iudeii, the wise men are Gentiles. They're magii contrasting. reprezintă neamurile. Sunt în contrast. But I just want to pick up this concept Dar aș, that they're wise. dar aș vrea să luăm acest concept că sunt înțelepți amândoi. Am două variante, We sunt can pick up înțelepte. this word wise and introduce other groups into this story as well. Putem să luăm acest cuvânt înțelept și să introducem în alte grupuri, în alte istorii, bineînțeles. So, what we're able to do, Ceea ce suntem capabili să facem, even though we know these men are Gentiles, chiar dacă știm că acești oameni reprezintă neamurile and these are Jews, și acestea sunt iudeii, we can take this word wise putem să luăm acest cuvânt înțelept and use it as a symbol și să folosim ca un simbol to identify this group of people as being the ca wise. să identificăm acest grup de oameni ca fiind cei înțelepți. And what I'm suggesting by that Ce sugerez prin asta is that this group of people este că acest grup de oameni are now identifying să identifică această mișcare. no coincidence that they give 3 gifts. Nici o coincidență că îi dau 3 daruri. Of course, we can't prove that there are 3 of them, Bineînțeles că nu putem să dovedim că sunt doar 3 but înțelepți, it's indicative that they are if they have 3 gifts. dar cam putem să tragem concluzia că sunt doar 3 magi atât timp cât au 3 daruri, 3 tools, 3 helps. 3 ajutoare sau 3 instrumente. Doesn't say. 3 messengers. 3 mesageri. So these wise men Acești oameni înțelepți are going to be connected to the story of the birth of Christ vor fi corelați cu istoria nașterii lui Isus sau sunt corelați cu at the această time of istorie. the end. La timpul sfârșitului, They're going to be studying the scriptures. ei studiază scripturile. And what are they studying? Și ce studiază ei? They're studying prophecy, Ei studiază profeția, but it's specifically the oracles of Balaam. dar în mod specific oracolele lui Balaam sau profețiile lui Balaam. They're studying the 4 oracles of Balaam, Ei studiază cele 4 oracole ale lui Balaam, which are parables. care reprezintă parabole. And what they're going to do, Și ceea ce vor face, they're going to take this
mission seriously este că vor lua această misiune în mod serios ernst nehmen. and use parables in the proper and right way. și încep să folosească parabole într-un mod corect. And we'll take up that study after the break. Și vom studia acest lucru după pauză. Let's pray. Ne rugăm? Miteinander beten. Heavenly Father, we thank you for your watch care and your goodness. Tată, țăresc, îți mulțumim pentru mila și bunătatea ta. Für deine Güte und deine Gnade. We thank you that you have spoken about us in your word. Îți mulțumim pentru că tu ai vorbit despre noi în cuvântul tău. Uns in deinem Wort gesprochen hast. May each of us individually and collectively Ajută ca fiecare dintre noi în mod individual și colectiv Als Gesamtes identify with these wise men. să ne identificăm cu acești oameni înțelepți. Männern vergleichen. We pray in Jesus' Ne-a name. rugat în numele Lui Wir Iisus. bitten dies im Namen Jesu. Amen. Amen.